Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil Ibrahim, unul dintre cei mai populari actori de la televiziunea turcă, a făcut câteva declarații izbitoare despre scenele de săruturi care au ieșit recent în prim plan. Aceste declarații, pe care fanii săi le așteptau cu nerăbdare, au atras atenția pentru sinceritatea și franchețea lor. Iată detaliile acestui interviu special în care Halil Ibrahim și-a împărtășit sentimentele cu toată sinceritatea. Halil Ibrahim și-a început cariera la o vârstă fragedă și a câștigat o bază uriașă de fani în scurt timp. Actorul, care și-a făcut un nume prin interpretările sale de succes în seriale de televiziune și proiecte de film, a urcat pe tron în inimile publicului, mai ales cu scenele sale romantice. Cu toate acestea, a fost prima dată când își împărtășea atât de deschis sentimentele din spatele acestor scene. Explicând faptele din spatele scenelor săruturilor, Halil Ibrahim a spus: "M-am simțit foarte jenat în prima mea scenă de sărut. A fost o mare provocare pentru mine să interpretez o astfel de scenă în fața camerelor, și a exprimat dificultățile emoționale pe care le-a experimentat." El a vorbit, de asemenea, despre modul în care aceste scene nu doar se reflectă asupra publicului, ci reprezintă și o experiență pentru actori. Halil Ibrahim, exprimând cât de dificile au fost scenele romantice pentru el în primii ani ai carierei sale de actor, a spus: "Am fost destul de nervos la prima mea experiență și mi-am făcut griji cum să filmez scena, referindu-se la dificultățile de la începutul carierei sale." Subliniind importanța sprijinului regizorilor în aceste scene, Halil Ibrahim a declarat: "Regizorii mei m-au susținut întotdeauna și mi-au oferit îndrumările necesare pentru ca scena să iasă natural." Halil Ibrahim a explicat cât de importantă este armonia dintre parteneri în actorie. "A fi în armonie cu partenerii mei de scenă a fost foarte important pentru a filma cu succes aceste scene. Încrederea și respectul reciproc măresc credibilitatea scenei." Halil Ibrahim a împărtășit și experiențele sale cu privire la primul său mare proiect. "Au fost scene romantice în primul meu mare proiect și aceste scene au fost foarte apreciate de public. Cu toate acestea, emoția și timiditatea pe care le-am experimentat în culise nu au fost deloc ușoare, a spus ea, descriind emoțiile complexe pe care le-a trăit. Evaluând reacțiile publicului după scenele romantice, Halil Ibrahim a spus: "Reacția pe care am primit-o din partea publicului a fost în general pozitivă. Totuși, am primit și unele critici și am încercat să îmbunătățesc luând în considerare această critică, a spus Halil Ibrahim, referindu-se la interacțiunea sa cu publicul. Explicând cum atinge un echilibru între profesionalism și emoții, Halil Ibrahim a spus: "A fi profesionist înseamnă a-ți putea controla emoțiile. Totuși, pentru a fi realist pe scenă, uneori trebuie să-ți scoți emoțiile." Explicând cum s-a confruntat cu dificultățile scenelor romantice, Halil Ibrahim a spus: "De-a lungul timpului, m-am obișnuit cu acele scene și am început să mă simt mai confortabil. Cu toate acestea, încă mai simt o anumită emoție înainte de fiecare scenă, și am împărtășit cum a evoluat acest proces pentru el." Evaluând reflectarea publicului asupra scenelor, Halil Ibrahim a spus: "Publicul se concentrează de obicei pe aspectul emoțional al scenei. Cu toate acestea, în spatele acestor scene există multă muncă în echipă și proces de pregătire, a spus el, atrăgând atenția asupra muncii care se desfășoară în culise." Explicând efectele scenelor romantice asupra vieții sale personale, Halil Ibrahim a spus: "Am simțit efectele acelor scene în viața mea personală. Unii oameni pot confunda scenele cu emoțiile pe care le experimentez în viața reală, și a împărtășit situațiile pe care le-a întâlnit." Halil Ibrahim a explicat cum aceste scene i-au afectat stima de sine. "La început mi-a fost rușine, dar în timp încrederea în mine s-a îmbunătățit.
Acum evoluez pe scenă cu mai mult confort și încredere, a spus el, explicând procesul său de dezvoltare. Subliniind importanța sprijinului fanilor săi pentru el, Halil Ibrahim a declarat: "Dragostea și sprijinul fanilor mei m-au motivat întotdeauna. Feedback-ul lor pozitiv m-a ajutat să performez mai bine pe scenă, a spus el și le-a mulțumit fanilor săi." Halil Ibrahim, care a oferit și informații despre viitoarele sale proiecte, a spus: "Plănuiesc să iau parte la noi proiecte și aceste proiecte vor avea scene care vor impresiona publicul. Mă străduiesc întotdeauna să fac mai bine, a spus el și și-a împărtășit speranțele pentru viitor. Halil Ibrahim a făcut poate cea mai sinceră mărturisire a carierei sale în interviul său. "Nu trebuie să arătăm întotdeauna puternici. Acceptarea slăbiciunilor noastre este, de asemenea, o putere, a spus el, subliniind echilibrul dintre puterea interioară și slăbiciune. În ceea ce privește dificultățile emoționale ale scenelor romantice, Halil Ibrahim a afirmat: "Aceste scene pot fi uneori provocatoare din punct de vedere emoțional. Cu toate acestea, aceste dificultăți au fost o oportunitate de învățare pentru mine, a spus Halil Ibrahim. Explicând cum se confruntă cu criticile pe care le primește, Halil Ibrahim a declarat: "Uneori critica poate fi provocatoare, dar încerc să o evaluez constructiv. Fiecare critică este o oportunitate de îmbunătățire, subliniind importanța criticii." În ceea ce privește propria sa călătorie interioară, Halil Ibrahim a declarat: "Am plecat într-o călătorie lungă ca să mă cunosc și să înțeleg ce vreau. Acest proces a fost foarte instructiv pentru mine și a explicat procesul de a se împăca cu el însuși." Declarând că sprijinul colegilor săi a fost, de asemenea, important pentru el, Halil Ibrahim a spus: "Sprijinul colegilor și colegilor mei de set mi-a dat întotdeauna putere. Lucrul împreună m-a ajutat să depășesc dificultățile acestui proces, a spus Halil Ibrahim, subliniind importanța muncii colective. Împărtășind experiențele acumulate de-a lungul timpului, Halil Ibrahim a declarat: "Pe măsură ce am acumulat experiență, m-am simțit mai confortabil și mai profesionist în aceste tipuri de scene. Acum mă simt mai încrezător pe scenă, și a explicat punctul în care a ajuns în carieră. Explicând momentele speciale pe care le-a trăit în afara scenei, Halil Ibrahim a spus: "Am avut momente foarte speciale în viața mea în afara scenei. Aceste momente au contribuit la realismul emoțiilor pe care le-am arătat pe scenă, și am împărtășit efectele vieții sale private asupra performanței sale pe scenă." Halil Ibrahim a împărtășit lecțiile pe care le-a învățat din greutățile pe care le-a experimentat. "Fiecare dificultate este o lecție și fiecare lecție ne face mai puternici, și a exprimat concluziile importante despre viață. În cele din urmă, Halil Ibrahim, care nu a uitat să le mulțumească fanilor săi, a spus: "Aș dori să mulțumesc tuturor celor care mă susțin și mă iubesc. Sprijinul dumneavoastră este foarte valoros pentru mine, și a exprimat recunoștința față de fani." Declarațiile sincere și sincere ale lui Halil Ibrahim au ajuns la fanii și adepții săi ca un mesaj inspirator. Pascali